quotidiano ne ține captivi într-o călimare veche de cerneală, prin sticla căreia se vede doar stres și întristare. Reveria sparge sticla, împroșcând-o departe în infer, un infer unde totul o ia de la început, unde ochii sunt deschiși, iar razele aurii regale alungă tot ce-i cenușiu. Acum ochii sunt liberi să vadă adevărul. Nu credeam că o să fie așa de rău. Pierdut în gânduri reci, un coșmar mut, încătușat în taină. Cine a făcut asta? Cine mi-a luat încrederea în mine? Suflete înghețate te afundă într-o ceață deasă, un cimitir propriu, un ecou infinit. Dezamăgire. Ură. Suflete, panică. Credere oarbă. Trădare. Minciuni. Gânduri reci. Indiferență. Tristețe. Tornade de critici și reproșuri, o metropolă de ură și invidie, toate acestea pentru o trădare perfectă. Pentru răni întunecate, pentru lacrimi de neînțelegere. Un amalgam de vise spulberate într-o galaxie plină de găuri negre, o mică rază de seninătate urmate de cioburi sparte. Și în romanul în care trăiam, erau prea multe capitole întunecate. Capitole tixite de minciuni, de promisiuni periculoase. M-au făcut să nu mai acord încredere. Suntem îmbâxiți de promisiuni pe care nu le putem ține. Rănile trecutului ne înghite, ne sufoacă și ne stoarce de lacrimi. Suntem niște stele minunate care suntem acoperite de nori întunecați, dar acei nori care ne vor răul astăzi, într-o zi se vor împrăștia, iar tu vei străluci minunat.